Bun venit din nou tuturor! So I had some follow-up questions after our last meeting. Am avut câteva întrebări după ultima noastră întâlnire. As you'll recall, we discussed the subject of the Nethinims, După cum vă amintiți, am discutat despre subiectul netinimilor. there was a question on Panium, Era o întrebare legată de Panium. received another question about the vows. Am primit o altă întrebare legată de So it's a fairly common question jurămintele de credință. which goes like this. O întrebare de felul următor. Will the vows be changed, modified? Vor fi jurămintele schimbate, modificate? So the simple answer is yes. Răspunsul simplu este da. And because this is such a sensitive issue, Pentru că este un subiect atât de sensibil, I've been delaying doing that work until Elder Tess came back to work. am amânat să fac această lucrare până când Elder Tess se întoarce din nou la lucru. But even now, we've begun to examine at least a few of the vows. Dar deja, oricum, de pe acum, am început să reexaminăm sau să analizăm unele So dintre someone's asked a question jurăminte. specifically about two vows. Întrebarea a fost pusă în mod specific legat de două dintre jurăminte. First one is dealing with vow number 2. Prima e legată de jurământul numărul 2, And vow number 2 says the following. care spune următorul lucru. Do you believe basically in Jesus? Întrebarea era, crezi în Isus? Do you believe that Jesus is the Son of God? Crezi că Isus este Fiul lui Dumnezeu? There are 3 bullet points, Sunt 3 puncte and it's dealing with the second and third. și întrebarea este legată de al Second says, doilea și have al you treilea. accepted him? L-ai acceptat pe El? Do you accept the salvation that he offers, Și accepți mântuirea pe care El o oferă his grace? prin harul Său? And then in the final bullet point, it says, will you invite him into your heart? Și ultimul spune, îl vei invita pe El în inima ta? So the question is about those masculine pronouns. Întrebarea este referitoare la acele pronume masculine, de genul masculin. So I guess we should all at least understand even if we're not comfortable with the question and why it's being asked. Cred că cu toții ar trebui să înțelegem de ce anume este pusă această întrebare, chiar dacă pe unii ne face să nu ne simțim chiar așa confortabil. We have taught, and when I say we, Elder Tess and I, and there have been several presentations in the public domain that address this issue. Noi am învățat, mă refer Elder Tess și cu mine, și sunt mai multe prezentări care vorbesc despre acest subiect, care sunt publice. Most, if not all, have centered around the member of the Godhead that we normally call the Father. Cele mai multe din aceste prezentări erau centrate pe acea persoană a divinității pe care o numim Tatăl. I think that subject has been examined and discussed fairly thoroughly. Cred că acest subiect a fost examinat și discutat destul de în detaliu. And I expect by now that there's broad consensus that we should stop using a male pronoun and the word father for that member of the Godhead.
Și cred că am ajuns la un consens că ar trebui să încetăm să mai folosim pronumele masculin și cuvântul tată când ne referim la acea persoană When it a comes Dumnezeirii. to the work of Jesus, Când vine vorba de lucrarea lui Isus, as you all know, așa cum știți cu toții, if you have kept up with the studies, the earlier studies of this movement, dacă ați ținut pasul cu prezentările mai or if you've got a background in vechi ale studying mișcării, Jones and Wagner's material, sau dacă cunoașteți mai bine materialele lui Jones și Wagner, then you know that the humanity of Jesus, in the words of Ellen White, paraphrased, știți atunci că umanitatea în lui means Isus, everything to us. în There are parafrazat, so many aspects about înseamnă Christ's totul humanity pentru that are noi. central to the plan of salvation. Sunt atât de multe lucruri legate de umanitatea lui Hristos care sunt centrale pentru planul de mântuire. And one that comes to my mind immediately Și unul care îmi vine imediat în minte is taken from the book Christ Object Lessons. e din cartea Calea către Hristos. Nu, I Parabolele think it's Domnului the Hristos. introductory chapters to that book. Cred că este din capitolul introductiv la acea carte. And that study examines the theology Și acel studiu examinează teologia of the parabolic nature of Christ's advent. Naturii parabolice a venirii And the lui necessity of Hristos pe that from a pământ. parabolic modeling perspective. Faptul că este văzută ca un model, ca o We parabolă. all know, I hope, Noi cu toții știm, sper, that for juxtapositioning or parable methodologies to work properly, pentru ca juxtapunerea sau pentru ca metodologia parabolei să funcționeze în mod corect, what do you need to do? ce anume e nevoie să faci? So that's the question, my friends here. How do you get juxtapositioning and parabolic methodologies to work? What's the premise that it's built upon? Pe ce premisă e construit acest concept? Cum poți să faci să funcționeze metodologia parabolei sau juxtapunerea? Anyone? Yeah, anyone else? Speak louder. Bringing things together and compare them. A little bit more. Someone said bringing things together. Yes, but there's a little bit more to that. Cineva a spus să apropii lucrurile, să le duci la oaltă, dar mai e ceva? What's it? Melania? I meant bringing things together, then you compare and contrast with our. Okay, so the point is that you have to force things together. Treaba este că trebuie să forțezi lucrurile, That să don't le belong împreunezi, together. să forțezi la oaltă două lucruri care nu aparțin Is that what you're going împreună. to say or something more? Okay, so in our group, we're all in agreement now that În grupul nostru suntem cu juxtaposition or toții de parabolic acord teaching is bringing things together, close together, that don't naturally fit. Juxtapunerea înseamnă să aduci la oaltă două lucruri care nu se potrivesc în mod natural. So when you think where Jesus, we'll say, used to live, Dacă vă gândiți unde locuia înainte Iisus and what the rules of parable methodology teach you, și ce anume ne învață regulile metodologiei învățăturii prin when you have parabole, heard people claiming to use parables, când auzi că oamenii pretind să folosească parabole, what mistake do they use or make? So what mistake do they make? I'm going to say all the time. care sunt greșelile pe care le fac mereu și mereu? Anyone?
No, something specific. Ceva specific. So what they do, Ceea ce fac, if we want to understand something, dacă vrem să înțelegem ceva, you have to use a parable to do that. We all agree. da, trebuie să folosești o parabolă pentru asta, suntem cu toții de acord. And what is it that we actually want to understand? Dar care este lucrul pe care noi dorim, de fapt, What's să the îl point înțelegem? of the exercise? Care este scopul acestui To exercițiu? understand what? Ca să înțelegem ce anume. We want to understand the spiritual. Vrem să înțelegem spiritualul. And what's the mistake that people make? Și care este greșeala pe care oamenii o fac? So the mistake that people make Greșeala pe care oamenii o fac is that they take a spiritual model and juxtapose that with a literal model. este că iau un model spiritual și îl juxtapun cu un model Thinking that literal. they can come to an understanding No. of what we would just call the spiritual. Sperând că vor putea înțelege ce este spiritual. And Ellen White, in her own inimitable style, Și Ellen White, în propriul ei stil, in that book, Christ Object Lessons, în acea carte, Parabolele Domnului Hristos, shows you that you can't do that. ne arată că nu putem face lucrul acesta. So we want to understand, Simba, what's going on in heaven. Noi vrem să înțelegem ce se petrece în cer, How do we do that? dar cum facem lucrul acesta? How does God explain that to us? What will God have to do? Cum ne explică Dumnezeu aceste lucruri? Ce face El? If we need to understand the natural things first, Dacă trebuie să înțelegem mai întâi naturalul, lucrurile naturale, how's that going to work? What does God have to do? ce trebuie să facă Dumnezeu? Cum va funcționa asta? So God's going to use the things that we're familiar with, Dumnezeu va folosi un lucru cu care noi suntem familiari. I'm going to stop you there because we're going down the path that I don't think we're going to get to the answer I want. Anyone else? Altcineva? Give you something natural. So God has to, what did you say? Get something. God has to take something and that's not, I'm going to say there where you are and bring it down close to the thing. Dumnezeu trebuie să ia ceva care nu este aproape de locul în care noi ne aflăm și să-l aducă, să-l coboare And what's jos that lângă thing that acel God's going to lucru transfer or move? cu care vrea să-l compare. Și cum se numește acest transfer sau acea mișcare? If you don't know, that's fine. I don't know. Jesus. So if you Cum want se to numește acest understand the plan of transfer? salvation, which is a heavenly spiritual thing, Iisus. Deci dacă vrem să înțelegem planul de mântuire, care este ceva ceresc, spiritual, Jesus has to come to earth to explain it. Iisus trebuie să vină pe pământ ca să ni le explice. And this is the problem with vow number 2. Și aceasta este problema cu jurământul numărul 2. Part of this issue, this problem, Pentru că o parte din această chestiune, din această is problemă, that the God in heaven, este că Dumnezeul din cer, when that God comes down to earth, când acel Dumnezeu vine jos pe pământ, that God has to do what? Or become what? trebuie să facă ce sau să devină ce? Has to become a human. Trebuie să devină o ființă umană. And without getting into complexity, the choice they're going to have
fără să intrăm în anumite complexități, alegerea pe care trebuie să o facă, is to become a man or a woman. să devină bărbat sau femeie. Simply put, without making any complex arguments about that. Da, fără, așa vorbit simplu, fără să facem argumente mai complexe. All of our theology is built on the premise that God has to become human. Toată teologia noastră se bazează pe această premisă că Dumnezeu a trebuit să devină o ființă umană. And without getting technical about the terminology and being gender neutral or gender inclusive, Și fără ca să devenim tehnici legat de terminologie care să fie inclusivă pentru gen, gender neutral or gender inclusive, sau neutră de gen, when God does that work, God will have to become a man or a woman. atunci când Dumnezeu face această lucrare, trebuie să devină bărbat sau femeie. Without getting into the mind of God, Fără ca să intrăm în mintea lui Dumnezeu and how the plan of salvation has played out, și cum a fost, cum s-a desfășurat it planul de seems to me mântuire, 2000 years ago, there's not much choice. mie mi se pare că cu 2000 de ani în urmă nu prea avea de ales. So God, I'm going to use the phrase, has to come as a man, not a woman. Voi folosi această exprimare, a trebuit să vină ca bărbat. Era If we obligat don't, cumva if we să don't like devină the ca, idea that să God vină ca had to, bărbat. we all agree that God did. Și chiar dacă nu suntem de acord, cu toții știm că așa s-a întâmplat, așa a făcut. And so the question is, if we deny Jesus's, if we want to call it Jesus's gender, because he had a job role, or Jesus's secondary sex characteristics, or his sexuality, however we want to phrase it, Jesus came as a man. Chiar dacă despre un text. Deci chiar dacă noi nu considerăm că el are un gen sau avea un gen înainte sau analizăm caracteristicile sexuale, sure whether we can ideea este că el a venit that. ca bărbat sau a fost bărbat aici pe pământ ca om. Nu cred că putem să negăm asta. So until someone gets some understanding on this, I'm not sure how vow number 2 will change. Așa că până când cineva ajunge să aibă anumite o înțelegere mai diferită sau mai profundă legat de asta, I don't see this the same as calling God he or God the Father. Nu cred că jurământul numărul 2 se va schimba și nu mi se pare că este aceeași chestiune cu a numi pe Dumnezeu Tatăl, to this question? El sau Tată. Da. No one? Deci nu este același lucru cu a numi pe Dumnezeu Tată. So the next question was vow number 20. Următoarea întrebare a fost legat de jurământul numărul 20. Ce spune jurământul numărul 20? Oh, no one knows in our group. Nimeni nu știe. They don't want to speak. Someone shout out what is number 20? Cineva să spună jurământul numărul 20? The cities, leaving the cities. It's one of the reform vows. So the question is, ideea de a părăsi orașele. Is it still possible to leave the cities? That's the question. Does the vow 20 need changing because we can't leave the cities now? Este posibil să părăsești orașele? Ar trebui să se schimbe acel jurământ pentru că acum nu mai putem face asta. Am mai primit o altă întrebare de la altcineva? It doesn't deal with vow 20.
Nu e legat de but it says, jurământul can we buy a 20. house in the city? Zice, putem să cumpărăm o casă la oraș. So you've got two people in the movement. One wants to leave and one wants to either go or stay. Sunt doi oameni, unul vrea să plece de la oraș, se gândește să plece și altul să se întoarcă, să se mute la I oraș. just found that interesting. Mi se pare interesant. So thankfully, I think the vow as it's currently written meets the needs of both of those people. Se pare că felul în Meets care the needs. jurământul It este fulfills scris their- momentan îndeplinește cerințele sau nevoile ambelor persoane. I'm going to paraphrase vow 20. Voi parafraza jurământul numărul 20. It basically says, if you're able to, leave the city. Spune, practic, dacă poți, părăsește orașul. And though it doesn't say explicitly, Și chiar dacă nu spune în mod explicit, I think there's an implied statement here cred că se implică, este ceva, o idee care e implicită aici, that if you do leave the city, dacă pleci, părăsești orașul, don't don't choose to go to some silly place. nu alege să mergi în ceva loc stupid. And we could all argue or discuss what silly means, Am putea să argumentăm și să discutăm ce înseamnă asta. but Ellen White in the 19th century, Să Ellen White, în secolul when she talks 19, about country living, când ea vorbește despre a locui la țară, says we shouldn't go back to the 17th century. ea spune, nu ar trebui să ne întoarcem în secolul 17. We should use we should buy washing machines and electrical blenders and things. Da, ar trebui să cumpărăm mașini de spălat, blendere Whatever they electrice had then. sau ce aveau ei atunci. So she's not about leaving technology behind and going into the wilderness and living. Ea nu se referă să lași deoparte In a tehnologia și să silly mergi way. undeva în pustie. So the question is it possible to leave the cities? It's still possible, but it's very difficult in most places, I think now. Este posibil să părăsești orașul? Cred că este încă posibil, dar este foarte dificil în foarte multe locuri acum. The vow doesn't condemn anybody who lives in the city. Acest jurământ nu condamnă pe nimeni care le trăiește în oraș. And the person who asked, is it wise to buy a house in the city? Și persoana care a întrebat dacă este înțelept să cumpere o casă la oraș, Whether you agree or disagree, fie că ești de acord sau nu, I don't mean about what I'm about to say, but the whole philosophy of buying property întreaga filozofie de a cumpăra proprietăți, fie că sunteți de acord sau nu, if you're trying to invest in something, I think it's reasonable to buy a house in the city as an investment. dacă vrei să investești în ceva, cred că poate să fie rezonabil să cumperi o casă în oraș ca o investiție. I only say that because I wasn't clear about why the person would want to buy a house in the city. Întrebam, pentru că nu știu sigur motivul pentru care persoana dorește să cumpere o casă în oraș. There are three issues: Sunt 3 probleme: city living, a trăi în oraș, buying a property, conceptul de a cumpăra o proprietate and investing. și And each ideea de a one investi. has its unique characteristics and are separate and distinct. Fiecare are caracteristicile ei unice și sunt lucruri separate și distincte. But I think the vow allows each of us latitude, license to live reasonable lives.
Cred că acest jurământ permite ca fiecare să analizeze și să trăiască o viață I don't rezonabilă. think it's a sin to do investment, and I don't think it's wrong to buy a property. Nu cred că este păcat să faci o investiție sau e greșit să cumperi o proprietate. Is it good to leave the cities and go to a rural area? It's definitely good. E bine să părăsești orașul și să mergi într-o zonă rurală, da, sigur că e bine. Is it possible? Yes, but it's very difficult. Este posibil, da, dar poate să fie foarte dificil. Do you have to? No. Și întrebarea este, trebuie neapărat să faci asta? Anybody have any Nu. thoughts or questions? Are cineva gânduri sau întrebări? That person, that might be one of my business talks. Are you saying it's okay to live in the house that you invested in the city? So, just to clarify, Doar pentru clarificare, investments are businesses that, in this context, that you don't live in. You buy it to make money. investițiile sunt afaceri, din punctul meu de vedere, adică cumperi o casă, dar nu vrei să locuiești în ea, ci o cumperi ca să That's how faci I was bani cu ea. defining investment. Asta consider eu, asta aș defini eu ca o investiție. I don't think it's wrong to buy a property as opposed to renting. Nu cred că este greșit să cumperi o proprietate decât să o închiriezi, să plătești And the chirie. vow as it's written, which I am reasonably comfortable with, doesn't stop people living or choosing to live in the city if that suits them. Și felul în care e scris acest jurământ nu împiedică oamenii să locuiască în orașe dacă așa este mai bine, mai potrivit pentru ei. That was your question? Anyone else? Okay, so I don't know if we're all in agreement, but we're all good on it. Nu știu dacă suntem cu toții de acord, dar So a while ago, I made a statement in a presentation cu ceva timp în urmă am făcut o afirmație într-o prezentare that said some of us have fallen off the narrow path into the wicked world below, în care am spus că unii dintre noi am căzut de pe cărare în lumea rea de dedesubt and we don't know it. și nu știm lucrul acesta. I don't think I said much more than that, Nu cred că am spus mai mult de atât, except to perhaps say it's the Laodicean condition. cu excepția faptului că am spus că So este someone's starea asked a question on laodiceană. that in 3 parts. Cineva pune o întrebare legată de asta în 3 părți. Okay, so everybody understands the narrow path vision. Știm cu toții viziunea despre calea îngustă. We understand that it's erected high above the world and there's the wicked world below. Scrie că este așezată, plasată sus, cu mult deasupra And lumii if for any și jos reason este lumea rea you de fall dedesubt. back from the moving light, Și cei care se îndepărtează de lumina care ne conduce, care crește, which is the light of the midnight cry. care este lumina strigătului de la miezul nopții. By the way, that light, I don't know if people remember the parable, the model. How does that light work? What's it doing? Where is it? Dar, apropo, acea lumină, cum funcționează? Ce cu ea? De unde vine? Ce face? So it's from 2018, from the Midnight Flag and China Light. I don't want the year. The light is what? Lumina este ce anume? What message? What message? Mesajul. Care mesaj? So the light is the midnight cry. It's the message of the midnight cry. Da, lumina este mesajul strigătului de la miezul And where is nopții. it? Și unde este? I was just asking her. So it's traveling. Călătorește. No, it's just. Where you don't know where it is. Nu știți unde este? You don't know?
No? Nu știi? Okay, just want to, okay. So you were saying? It's behind us. And You reach the midnight cry, and where is it? it's behind us and it's giving light to the path. So Melania says Melania it's the light of spune, the midnight cry, and it's behind the people, yeah? este You look lumina worried. strigătului de miezul nopții și este în spatele oamenilor. Did I say your name wrong? Okay. Okay, so it's behind them. Este în spatele. And how does it work? Și cum Shine funcționează? our path where we are going. So I'll just try and draw. We're on a path, Încerc să o desenez. Noi suntem pe o cărare and there's a light that comes from the midnight cry. And show me what the light's doing or where it is. Shining through our path. So it's like that. Okay, so I just put the end. So the light is all along the path. Deci lumina este pe tot parcursul cărării. So Melanie says yes, the light's all along the path. Melania spune da, este So- pe tot parcursul cărării. If it's all along the path, Dacă e pe toată can you cărarea, be in darkness anywhere? este vreun punct în care noi putem să fim în întuneric? So you said no, Nu. then which means you can't fall off the path. Înseamnă că nu poți să cazi de pe cărare? Okay, so now I didn't hear what you said. You've got to speak loud and go ahead. Keep your eyes open. Okay, so Melania says these people have shut their eyes. Aceste persoane au închis ochii. I'm pretty sure it doesn't say that in the story. Sunt sigur că nu spune asta în acea istorie. So Melania says that she made that bit up. Okay, so there's something wrong with that model. Este ceva în neregulă cu acel model. Courtney. I think what's referenced earlier that the light is actually moving forward, illuminating our path, and if you stagnant or stationary, that's when you lose sight of the road and you fall into the world. So this picture's wrong. So Yeah. the light is here. It's shining from behind, so not directly above. Oh, not on top. So it is from behind. And it swivels and it moves forward. Yes, so I wouldn't use the stick that made it permanent in that spot. It's moving forward. It's actually moving. So it's not behind Spune you, că it's se with you. mișcă, nu este în spatele tău, ci este cu tine. Forward. Okay, so Experience of the midnight cry, you've had to have come through it from and then it's pushing you forward, illuminating your path forward. So Courtney is saying that this light moves. It's not Courtney stationary. spune că această lumină se mișcă, nu este statică. So he got that idea, or he said someone referenced it, which was Elder Manjit. Is what are you saying, Elder Manjit? Preluați această idee. This is wrong, or you want to have this like moving? Yeah, it like swivels. I'm not sure on the detail. I always thought that the light moves forward, and the people follow. But there's also another reference, like Jesus at the other end also shines a light. So you've got lights from both ends. But I always saw the light from behind, not static, but moving, and you've got to move with it. Okay, so the summary of all of this is we really are not sure how this Rezumatul este parable că even works. nici nu știm cum funcționează de fapt exact această parabolă. So people aren't sure. Sorry, what did my translator say?
I'm sorry. So people here are not sure if the light is there and it just moves with the people. Oamenii nu sunt siguri dacă lumina este acolo și se mișcă odată cu oamenii. They're not sure if the light actually moves. Nu sunt siguri dacă lumina efectiv se mișcă. And so if it moves, someone's saying there's a big difference between if it's here shining on them or if it's above them, because I don't see much difference Oamenii between spun the că two. este o diferență dacă este în spate sau este deasupra ta. Mie nu mi se pare o mare diferență. Because to say that it says it's behind them, Dacă spune că este în spatele lor, I think people are using a prophetic license to say it's always just behind your back. unii spun că asta înseamnă că este mereu chiar în spatele tău. And then someone says there's another light, Și apoi unii spun că este o altă linie. which Jesus has. Este o altă lumină pe care o are Isus. And I think someone says that Jesus is here, Cineva a spus că Isus este aici, I guess shining another light on them. care îi luminează o altă lumină asupra lor. So I've just had my 2 pennies worth. I thought Jesus was actually in the group, walking with them. Eu credeam could că be Isus wrong. este în acel grup, că mergea împreună cu ei. Okay, Dar so am to the greșit. questioner, Poate greșesc. Deci întrebarea era, part of the problem about answering this question parte din problema în a răspunde la această întrebare is that as a group, este că, we ca have și grup, failed noi am eșuat because we don't understand pentru că nu înțelegem how a person actually falls into the world. cum cade, de fapt, o persoană în lumea Because the în because the lumea questioner de desubt. legitimately wants to know, how does that happen? Pentru că persoana vrea să știe în mod legitim cum, de fapt, se întâmplă asta. Literally. La modul literal, cum So se if you want întâmplă to know, efectiv. if you want to know how it works literally, you need to know how it works parabolically. Dacă vrei să știi cum funcționează literal, trebuie să știi cum funcționează în parabolă. And one thing we're all agreed on Și ceva asupra căruia suntem cu is the toții de way you acord fall off the path este că modul în care cazi de pe cărare is because you don't remain in the light. este pentru că nu rămâi în lumină. So you come into darkness and you lose your way and then you fall. Pentru că ajungi în întuneric și îți pierzi calea și cazi. Nu mai I've vezi got people cărarea. in my group looking worried and I'm not sure what we're worried about. Văd oamenii din grupul meu că se uită îngrijorați și nu înțeleg cu privire la ce sunt Have I said îngrijorați. something wrong or funny? Or Am zis ceva greșit sau amuzant? Oh, I was asking, so what is the conclusion now? okay, so the question is, what's the conclusion? Întrebarea este care e concluzia acum. And for me, I can't answer this question properly, Pentru mine, eu nu pot să răspund corect la această întrebare, which means I can't answer the question ceea ce înseamnă că nu pot să răspund la întrebare, because we don't know how a person gets into darkness literally. pentru că nu știm cum o persoană ajunge în întuneric, literal. Literally means in that story. În acea istorie nu știm efectiv cum ajunge cineva în întuneric. So if we, I'm going to say as a movement, as a group, don't understand the mechanism of that light, Nu înțelegem mecanismul prin care funcționează acea lumină, we don't know how a person gets into darkness. nu știm cum ajunge o persoană în întuneric. We know that the person falls behind in some shape or form. Știm că acea persoană rămâne în urmă sau într-un fel sau altul, But I don't think we can sau give a cade definitive answer to it until
someone does a good study on this to show how that light operates. Nu cred că putem da un răspuns exact până când cineva nu face un studiu mai aprofundat să vedem cum funcționează de fapt acea lumină. If you tie it in with the narrow wave vision, you might not do the full explanation, but you see that when the road was getting narrower, people were refusing to give up things. The other hand had to give up their horses and their luggage and stuff like that. And then that's at that point when they refuse to give up something, let something go, then they would fall away. So someone has said, Cineva a zis, if we don't understand this parable, dacă nu înțelegem această parabolă, let's go to another one. mergem la alta. What's the problem with that, Magda? Care e problema cu asta, Magda? No problem then. Good strategy. Nici o If you don't know problemă, what este o the problem strategie is. bună? Curtis? That you have to be Curtis? able to use that first witness to answer what's happening in that story. You can't use something else to explain that. So someone has said the problem with using that idea, which sounds good, Problema cu a folosi această idee care sună bine, pare să sune bine, is dangerous, e if not periculos, wrong, dacă nu chiar greșit, because using something to explain something that you don't know a folosi doesn't ceva pentru a guarantee you explica the ceva correct care... answer. Deci a folosi ceva pentru a explica un lucru pe care nu-l înțelegi, nu înseamnă că vei ajunge la răspunsul corect. And the safe way to approach things Și abordarea sigură is to understand este your particular model or your story properly before moving on. este să înțelegi modelul sau prima istorie corect, cât mai bine și apoi What să mergi mistake did să o compari cu alta, FFA da? do continually? It became habitual. Care greșeală o făceau cei de la Future for America în mod continuu? A devenit efectiv un obicei. They broke a cardinal rule. Era o regulă pe care o încălcau mereu. How many models have we got here? Câte modele avem aici? 2. 2. So the number 2, what model is that? Al doilea model, On the testimony of 2, a thing is established. neacă pe mărturia a 2, un lucru este And what they would stabilit do is have half-baked ideas of one testimony și ce făceau ei era că luau idei pe jumătate înțelese de la una dintre mărturii then try to defend it with another testimony. și apoi încercau să le apere cu o altă mărturie. And 2 halves don't make 2, they just make a mess. Și 2 jumătăți nu fac 2 mărturii, ci fac It's doar o critical to follow the încurcătură. rules because otherwise we get into huge problems. Deci asta facem dacă încălcăm regulile, dăm de probleme mari. Elder Magic? in the context of the Elder parables, Manji. though, the outcome is the same. When you refuse to move forward, you fall away into the world. And in this particular parable, when you go into darkness, you fall into the world. So it's not like taking 2 completely different parables and related. They're actually related stories. So Elder Manjit has said, because the conclusion is the same, you fall into the world below, they're related stories. Elder Manji spune, pentru că concluzia este aceeași, că în ambele cazuri cazi în lumea rea de dedesubt, înseamnă că este aceeași istorie. So it's safe to do what he suggested. Is that a reasonable representation? What's the problem with that, Curtis, you just said? I said you might think that. Well, one problem is that you might think that they're giving the same conclusions.
So Curtis says you might think they're giving the same conclusion. I want to suggest Ar putea să credem că se duc la aceeași concluzie. Eu aș vrea să sugerez. you might have a different end point, Ar putea să fie un punct final diferit. but what's every story telling you? Însă ce ne spune de fapt fiecare istorie? In inspiration in the Bible, every story tells you what? În scrierile inspirate în Biblie, fiecare istorie ne spune ce. Not parable. We'll go with how to be saved. They're all stories about what? Toate istoriile sunt despre ce? Salvation. Despre The God. mântuire. How do you know who the true God is? Cum știi care este Dumnezeul adevărat? Because all the stories of the past point Pentru to că what? toate istoriile din trecut arată spre ce? Not just any future, one future, the end. Nu doar orice viitor, ci spre sfârșit. So every story will take you to the same place, Și, de fapt, toate istoriile te vor duce în același loc. which would infer that Adventism has to get their version of prophecy correct, and they've got it all wrong using that same methodology. Asta înseamnă că adventiștii ar trebui să înțeleagă corect, dar ei înțeleg toate lucrurile greșit pentru că folosesc acea metodologie greșită. They do like a patchwork quilt. They take bits and pieces everywhere and try to get a story at the end of the world, and it doesn't work. Ei fac aceasta că taie bucățele de aici, de acolo și încearcă să creeze o istorie la sfârșitul lumii, dar nu funcționează. Okay, so to the questioner, I apologize, but we've failed. Celui care a pus întrebarea, cer scuze, dar nu am reușit. I can blame these people, not me. Dau vina și pe ceilalți, nu doar eu. The person asked a specific question. Is it a decision that we make? Este o decizie pe care noi o luăm. Everyone says yes there. Yeah, we can all say it's a decision that you made. Toți sunt de acord că da, este o decizie pe care o iei, pe care Next decizi. question. Will we ever realize it before it's too late? Altă întrebare este, ne vom da seama, vom realiza că am căzut sau că am luat acea decizie înainte să fie prea târziu? So someone says you're going to die, you're not going to realize it. Unii spun că nu-ți vei da seama. Sometimes you might realize in time and sometimes you might not. Unii spun că cu timpul poți să-ți dai seama, alții spun că nu. Why do you say they might not realize it? De ce spui că crezi că nu o să-și dea seama cu timpul? So the alternative is they realise it before it's too late and then stay on the path. Is that the alternative? I saw it as they're in darkness, they have no light, they don't realise what they're doing and they just wander off and fall off. They have no light, so they can't see that they're wrong. So Catherine has said, once they get into the darkness, odată ce ajunge în întuneric, by that stage it's too late. în acel moment deja este prea târziu. And Mercy and Simba said, Și Simba și altcineva au spus, and Mercy, Mercy și Simba, sometimes it's not too late. că uneori nu este prea târziu. One second. Start again. It tells you, makes more, it tells you cannot know that we must share. So let me ask Mercy a specific question. Are you in darkness in this story? Întreabă pe Mercy o întrebare specifică. Ești tu în întuneric în această istorie? Not you, I'm in the story. Is the person in darkness? În acea persoană din întâmplarea respectivă, Yes or no? este în întuneric, da sau nu? They're not in darkness. Nu e în întuneric. If you're not in darkness, there's no possibility of falling into the wicked world. Dacă nu ești în întuneric, nu e posibilitatea ca tu să cazi în lumea
rea de dedesubt. You've got to wait till my translator finishes because I can't hear you. Start again. When you're walking in the lights, We're not talking about the whole question is, I said there are people in the movement who have fallen into the wicked world below, and I say they don't know it. So the questioner asks some things before they fell. They didn't explicitly state the steps. Eu am făcut o afirmație că sunt oameni din mișcare care au căzut în lumea rea de dedesubt și nu știu lucrul acesta și persoana a întrebat în mod specific ce se întâmplă înainte ca să cădem, dacă sunt niște pași, niște... We all know somehow or another, before you fall, Noi știm cu toții, într-un fel sau altul, că înainte să cazi, you've come out of the light. ai ieșit cumva din lumină. So that's the question. That's the scenario. Acesta este scenariul, că ai părăsit So the lumina. person is not in the light. Deci persoana aceea nu este în lumină. If you're not in the light, is there any possibility for you? Și dacă nu mai ești în lumină, mai este vreo posibilitate pentru tine? Now, that is if you try to look for the lights. Focus. you're not in the light anymore. Now, is there any hope for you? That's the question. Dacă nu mai ești în lumină, este vreo posibilitate pentru tine? Okay, so Mercy agrees now with Catherine. Aici acum Mercy este de acord cu Catherine. Simba? Simba? I think it all depends on the decision that he or she is going to make. So Simba says it depends on the decision. Yeah. Simba spune că depinde de decizie. So the decision was to stop walking in the light. Decizia despre care vorbim este de a înceta să mai umbli în lumină. You can stop walking in the light, but I think later on there are chances that someone might realize that I'm no longer walking in the light, then he or she can come back. So Simba says, you stopped walking in the light, then you realize you're not in the light and you run forward and catch up. Simba spune că la un moment dat I'll repeat in a încetezi second. să mai fii în lumină, după aia îți dai seama și te întorci But și you'll be prinzi din like urmă. going back from where you left. There's no light behind you. The light has moved forward. You've stepped back. So if Nu mai este o lumină în yes, spatele tău. there's no change. No. We all agreed that the light moves forward and you have to Yes. keep up with that light. Suntem de acord că lumina The light înaintează și trebuie doesn't să go ții at pasul your cu ea. pace. The light goes at its own pace and you have to keep up with it. Lumina nu merge Agree with după that? pasul tău, So if you ci stop, ea merge în pasul the ei light's și tu not gonna trebuie să ții wait for pasul you. cu ea. Dacă te oprești, Okay. So the summary of all of that is rezumatul este the people are suggesting here that once you're in the darkness, it's too late. unii sugerează că odată ce ai ajuns în întuneric, e prea târziu. Unless somebody helps you. Unless someone who's already in darkness helps you. Decât dacă te ajută cineva care deja e tot în întuneric. So someone pulls their hand up and drags you. So I don't know. okay, so it's not looking good, the summary. În And rezumat, Elder nu arată Manjit's read bine. the story now, Și Elder Manjit a citit acum din nou and he's going to correct us. întâmplarea și ne va corecta. So Elder Manjit's read the story, and he's going to give us the good picture now, the correct one. A citit istoria și ne va spune acum imaginea corectă. Give us the bullet points. Spune-ne așa cu liniuțe. The light moves forward, the light shines on the path. Everybody agrees the light moves forward. Toți sunt de acord că lumina se If you mișcă, stop- înaintează. You go into darkness because the light's gone ahead of you. The light stops shining behind you. If you stop, the light te is moving oprești. forward and you're now in darkness. Lumina merge înainte și tu rămâi în întuneric.
And also, Jesus is in front of us, and what he does when we get discouraged, he shines a light, and so you willfully have to reject that light to be in darkness. So we agree that there's a second light, De acord, which is este the o a doua light that lumină, Jesus holds, who's walking in front of us. care este luminație pe care o face Isus și care este înaintea noastră. Any other points still to mention? That's right, really. Okay, so I want to summarize now Vreau să fac un rezumat acum, without proving this, because I'm not going to go word by word. So I'm going to suggest the following. voi sugera următorul lucru. 1, waymarks don't move. Un lucru, marcajele nu And se if this is the mișcă. light of the midnight cry, it has to remain stationary. Dacă este lumina strigătului de la miezul nopții, So it's ea fixed trebuie here. să rămână statică. And somehow or another, the actual light is a narrow beam that moves forward. Și cumva, totuși, Is that enough? acea lumină se mișcă și înaintează. You saying yes? Yeah, agree with that, yeah. It's not enough Nu este de ajuns? Nu. because you need something else. Pentru că mai ai nevoie de ceva. What will happen if you just had that light on its own? Cum ar fi dacă acea lumină ar fi doar ea? You would become, you said the word, you become discouraged. Ai fi descurajat. So now you need another light, Deci mai ai nevoie de o altă lumină and that one is definitely shining in front of you, și acea lumină Down. cu siguranță face, and that's the light luminează that în Jesus fața is ta, holding or has somehow. care este în față. Aceasta este lumina pe care o ține Isus în fața And is ta. that light moving? Și acea lumină se mișcă, So this light moves, această lumină and se this mișcă light remains stationary. și această lumină e statică And it's the combination of the two lights that și keeps you safe. combinarea celor două lumini e ea care te păstrează în So siguranță. if that's a fixed point in time, which I'm Yeah. saying it is, Dacă acesta este un punct fix în timp și eu spun că este, because it's the midnight cry and that doesn't change, da, e strigătul de la miezul nopții care nu Does se it move? schimbă, nu se mișcă. what does this represent? Ce reprezintă atunci aceasta? This light that moves. Această lumină care se mișcă. Okay? A progressive light or a progressive unfolding of truth. O lumină progresivă sau o deschidere, o înțelegere progresivă a Will you agree, Nemma, adevărului, or disagree? de sigilare Okay, so progresivă. we agree it's a progressive revelation of light. You need Da, both. suntem de acord că e vorba de o creștere sau o revelație progresivă a luminii, a adevărului. Avem nevoie de So ambele. we've redeemed ourselves. Is it a Ne-am decision we make to salvat, stay zice. still? Deci e vorba de decizia de a rămâne pe Yes, loc, because you can't use what excuse? pentru că nu poți folosi ce scuză nu poți folosi. We can't use no light, you said. Someone held you back. You can't blame someone else for you stopping. Anyone else? You can't blame your experience Nu poți da vina pe experiența ta, because you have not only the midnight cry light, but you have a present day, I'm going to call it message or truth or light. nu poți da vina pe strigătul de la miezul nopții pentru că ai o lumină prezentă, deci o lumină pentru timpul prezent. The combination of those two lights strips all your excuses away. Și combinarea celor două lumini dă la o parte orice scuză pe care ai putea să o ai.
So it is a decision that we make. Deci e vorba de o alegere pe care o facem. Then the second question is, Apoi, a once doua we întrebare realize este, it, odată ce suntem conștienți de ea, is it then too late? este în acel moment prea târziu? And I think we've said yes. Și noi cred că am răspuns că da. You stand still and you get into darkness, you're done for. Când te Done for oprești means și lost. ajungi în întuneric, este prea târziu. If someone can give just the chapter, the chapter title from early writings that talks about this similar experience. Dacă ne spune cineva titlul capitolului din scrieri timpurii care vorbește despre această experiență, What is it? One testimony's page. Oh, it's not early writings. Okay. Yeah, 58. It's the same story. Oh, okay. Yeah, one testimony is page 58. Is this the title? My first vision. My first vision. So in early writings, there's a chapter called My First Vision. în scrieri timpurii este un capitol, prima mea viziune, Where she says there were people, some of God's people that got into darkness and were never seen again. spune că unii dintre cei de poporul lui Dumnezeu au căzut I de think pe that's a fair cărare și reading n-au mai of fost that văzuți niciodată. Story. I don't want this to happen to me, says the questioner. Spune, n-aș vrea să vi se întâmple asta, cel care a pus întrebarea. Can you advise? Poți să dai un sfat? What advice can we offer? Ce sfat putem oferi? Sorry? You have to keep up with the light. Trebuie să ții pasul cu lumina. Yeah? It's going to be continued. Because the light's going to be continuous and you have to just keep up with it. Pentru că lumina este continuă și trebuie să ții pasul cu ea. And it takes effort to do that. Și e nevoie de un efort pentru a face lucrul acesta. Remember that this light is traveling at its own pace. Și țineți minte că această lumină călătorește în propriul ei ritm. It leads us, we don't lead the light. Ea ne conduce pe noi și nu noi conducem acea lumină. So it's a pretty grim reality. Este o realitate cumva destul de sumbră. To me, the hope is that the questioner says, I don't want this to happen to me, in which case it's unlikely that you're in this situation. Dacă spune cel care pune întrebarea că nu aș vrea să mi se întâmple lucrul acesta, înseamnă că nu e puțin probabil că te afli în acea situație. Also, it seems very clear that Jesus does all he can for you. In other words, it's hard for you to be in the darkness. To be in the darkness is very willful decision making because he's doing all he can to keep you in the light. And that's important to bring out. That's the kind of God we serve. That takes like effort. You've got to make an effort as well. Okay, so there was some internal discussion which was useful, but I'm not going to put it into the Zoom. I want to move on to another Au fost question. niște discuții, dar nu sunt folositoare, dar nu cred că e cazul This is să for le redau. Catherine. Vom lua o altă întrebare. I apologize. They should have just sent you the message. I don't know why they didn't. They should have sent her the message directly, but they sent them to me. Era pentru Catherine, trebuia să-i trimită normal ei direct mesajul, dar mi l-au trimis mie. So Catherine mentioned Michael Moore. Catherine l-a menționat pe Michael Moore. It's Michael, yeah. And the questioner says this. Și cel care pune întrebarea spune: Catherine pointed out the difference between Moore's message and our message. Catherine a punctat diferența dintre mesajul lui Moore și al nostru. And she said it's about geography.
Și a spus că problema este geografia. And the questioner says, I'm not sure why he said that. Spune, nu sunt sigur de ce a spus asta. So there's a comparison between more and us. Este o comparație între Moore și noi. And Catherine said that it's about geography. Și Catherine a spus că este vorba de geografie, The person doesn't de understand locația that. geografică. Da? They then go on to say that they Păi do spune. understand the following. Și apoi continuă spunând că înțeleg următorul lucru. I understand we hold to requirements that they don't. Eu înțeleg că noi avem anumite cerințe, noi They susținem meaning anumite more. cerințe pe care ei nu le susțin, adică Moore nu le Which are susține, the nu susține acele reforms cerințe, and the vows. care sunt reformele și But I'm thinking jurămintele. that the geography ultimately is the same. Dar eu cred că geografia sau locația geografică în cele din urmă este More aceeași. presents a utopia on earth, and so do we. Moore prezintă o utopie pe pământ și noi la fel. Because we know that heaven is going to be on earth. Pentru că noi știm că cerul va fi pe pământ. So it's the same geography. Deci este aceeași geografie, aceeași zonă So what geografică. point is Catherine making? Deci care este ideea pe care Catherine vrea să o sublinieze? Where the government is. So Catherine says it's where the government is located. Catherine spune că e vorba de locul în care se află guvernarea. More would propose an earthly government and government. So More presents a model that has earthly or human government. Moore prezintă un model care are o guvernare pământească sau omenească. Have God in charge. And our model has God in charge running the government. Și modelul nostru îl are pe Dumnezeu la cârmă, cel care conduce această guvernare. So I'm going to try to respond on the person's behalf. Cerc să răspund în numele acelei persoane sau în locul acelei persoane. You said the difference is politics. Ai spus că diferența este legată de politică. Now, Acum, but before you said the difference is geography. dar înainte ai spus că diferența este geografia. God is in heaven. God is in heaven. So she says God is in heaven. Ea spune Dumnezeu este în cer. I'm going to represent the questioner in the temple. Acum îmi spune numele celui care pune întrebarea, deci în templu, în cer? Where's the government housed? Unde se află guvernarea? You don't know? Nu știi. Someone knows? Știi Where's the cineva? government housed in heaven? Unde se află guvernarea din cer? Can I just say the temple or the sanctuary? Îmi spune că în templu, în sanctuar, What happens to the sanctuary or the temple? ce se întâmplă cu sanctuarul sau cu templul? At the end of 1,000 years, it comes down to earth. La finalul celor 1000 de ani coboară pe pământ. So whoever's running the government's here on earth. Indiferent cine va conduce guvernarea va fi aici pe pământ. After 1,000 years. Sorry? After 1,000 Did I say that? I think after 1,000 years, the government's. So you haven't answered this question. Deci după cei 1000 de ani, guvernarea vine pe pământ. Deci n-am răspuns la întrebare. So Catherine still disagrees with you, but she hasn't explained it yet. Catherine încă este în dezacord cu tine, dar nu a explicat. Anyone? It's got to do with having a relationship with God. So I'm going to answer. Well, I'm not even going to get that translated. Having a relationship with God has got nothing to do with geography. You said
geography is different. And this person says, hold on, they're both on Earth. Da, tu ai spus că geografia este diferită, dar persoana aceasta spune, stai puțin, că ambele vor fi pe pământ. Emma. So, anyone else? I know. So, I mean, first, the government is in heaven before the 1,000 years. Isn't it you're going to heaven, then come back after 1,000 years? So, everybody's giving dodgy answers here. Pe care dă tot felul de răspunsuri aici. Not doggy, wrong answers. Adică greșite. Wrong, in the definition of wrong is the ones that I don't like. În cazul ăsta, definiția ce e greșit este ceva care nu îmi place mie. I'm going to give them another opportunity. Mă le voi da o altă oportunitate. You don't see a flaw in his argument. Nu vedeți their argument. O greșeală în argumentul adus, în logică? The argument is that Michael Moore presents a utopia on Earth. Worried about utopia, we're worried about geography, location. Problema nu era legată de utopie, ci de geografie, de locație. Moore's is on Earth, and so is ours. And Catherine says, yeah, you got a point. You're going to translate that? Moore spune că este pe pământ și la fel. Persoana spune că geografia pentru Moore este pe pământ, dar la fel este și a noastră. Și Catherine se întreabă, se gândește dacă observația poate fi validă. Might be another dodgy argument is that if the Earth is replaced, does it still remain the same thing that it was before? If it's a new thing. Okay, so we've got a response now that says the Earth is going to get replaced, therefore it's not the same Earth. Pământul va fi înlocuit, prin urmare nu vorbim despre același pământ. Say is at time, because we're talking about now. About geography, not time. Right now, the geography is different. We're not in heaven now. No. And there's no utopia on Earth now. So they're both in the future. True. Okay, so we've got something that we can hold on to now. So we've been deceived by this questioner. Am fost induși în eroare de această întrebare, de cel care a pus această întrebare. Because they know as well as we do. Pentru că ei știu la fel cum știm și noi. The geography that Moore preaches. Că geografia despre care vorbește Moore is this Earth. Este acest pământ. And the geography that we teach. Și geografia despre care noi vorbim is a different Earth. Este un alt pământ. And the fact that the coordinates in space are at the same point or the same place is irrelevant. Și faptul că coordonatele în spațiu vor fi, adică locația va fi tot aceeași, este irelevant. Let me see if I can find a verse for that. Voi să găsesc un verset. Yeah, Revelation chapter 21. Apocalipsa 21. It says what? Care spune ce Without looking. Fără ca să ne mai uităm. I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away. It's not. Și am văzut un cer nou și un pământ nou, fiindcă cerul dintâi și pământul dintâi au trecut. It's not the same geography at all. Nu este deloc aceeași geografie, aceeași zonă geografică. Oh, you quoted that verse? I didn't hear you. Yeah, I agreed with that. Yeah. It's dodgy when you say.
Okay, so we've answered the question. Deci am răspuns la întrebare. It was a trick question A fost o întrebare capcană. because I say that in a sensible way, that we have to be Asta careful în about mod what sensibil. these models are teaching. Trebuie să fim atenți ce anume învață aceste modele. What, if you remember, Catherine spoke about politics. Că vă amintiți, Catherine a vorbit despre politică. And when I said, oh, you can't do that because it's politics and not geography, Iar când am spus că nu pot face asta pentru că e vorba de she didn't do politică what și nu Emma de did, geografie, which is to object. We'll go with Daniel 2. n-am înțeles ce a zis. Vom merge la What's Daniel the 2. framework of Daniel 2? Care este contextul pentru Daniel 2? Catherine, is it geography or Catherine? politics? Este vorba de politică sau de geografie? Politics. It says the kingdoms of Spune the kingdoms of this împărățiile, world are going to be, what's going to happen to them? So împărățiile the kingdoms of this acestei, world are going to acestei be lumi. replaced by the kingdom of God. Împărățiile acestei lumi vor fi înlocuite de împărăția lui Dumnezeu. Because built in the model of Daniel 2 Pentru că construind pe modelul din Daniel is the 2, idea that when those governments get replaced, este ideea că atunci când acele guvernări vor fi înlocuite, the human government to God's government, guvernarea omenească înlocuită cu guvernarea lui Dumnezeu, it goes from, if we call it the old world or this earth, to the new world, the new earth. Va fi de asemenea o schimbare de la acest pământ în vechi la un nou pământ. Yes, from the old earth to the new earth. Da, de So la pământul the vechi idea la of pământul connecting nou. politics with geography is a correct model. Deci această idee de a suprapune politica cu geografia este un model corect. So I hope between us we've been able to answer this question. Sper că am reușit să răspundem la această întrebare. And Emma gave a good answer and I said it was a bad one and I was wrong. Și Emma a dat un răspuns bun, deși eu am spus că este greșit. Okay, so that's n-am avut all of dreptate, our questions and we've run out of time. Acestea au fost întrebările la care am putut să răspundem și timpul s-a scurs. And I want to thank everybody for joining us. Și vreau să mulțumesc tuturor care au participat. And as we, if I can put it this way, increasingly have face-to-face meetings, Și pe măsură ce vom avea tot mai multe întâlniri față în față, I really want to try to encourage people to attend, if possible. vreau să încurajez tot mai mult ca oamenii să participe, dacă e posibil. We've had 5 formal meetings this weekend here. Am avut 5 întâlniri formale, oficiale, în acest weekend aici. And we've had at least 5 informal meetings off screen. Și am mai avut 5, cel puțin, întâlniri formale în I think afara most celor people enjoy those înregistrate. ones more than these ones. Și poate au contat mai mult decât acestea. I want to thank you everybody for attending. I want to thank the ministry for facilitating this. Mulțumesc tuturor pentru participare și ministeriului care a organizat. Let's close with prayer. Haideți să încheiem cu o rugăciune. Holy God, we want to thank you Dumnezeule Sfânt, vrem să-ți mulțumim for your grace and mercy in choosing us. pentru harul și mila ta în a ne alege. As we
discuss over and over again the light of the midnight cry, Pe măsură ce noi discutăm din nou și din nou lumina strigătului de la miezul nopții, the progressive nature of truth and its unfolding, natura progresivă a adevărului și revelarea sa, we realize that there is no reason for anybody to be lost. înțelegem că nu ar fi niciun motiv pentru ca cineva să fie pierdut. May each of us renew our vows with you today. Ajutăm pe fiecare dintre noi să ne reînnoim jurămintele cu tine azi. May we recommit ourselves to you today. Ajută-ne să ne reconsacrăm ție azi. And may our faith after this camp meeting be stronger. Și fie ca credința noastră după această întâlnire de tabără să fie și mai Because of puternică, the truths that we have discussed datorită adevărurilor pe care le-am discutat and the joy that we've had in coming together. și bucuria pe care am avut-o de a avea părtășie împreună. We ask that you would bless us Te rugăm să ne binecuvintezi and accept our thankful praise. și să primești lauda noastră plină de mulțumire. In Jesus' name, amen. În numele lui Isus. Amin.